Antrenorul Dan Valentin a fost de acord cu decizia de amânare a jocului, dar speră ca miercuri elevele sale să facă o figură frumoasă în capitală. Mai avem o etapă în deplasare, sperăm să terminăm în primele 5-6 echipe, ceea ce este un lucru bun după câteva perioade destul de grele ale echipei, atât material financiar și de efectiv. Încă n-am depășit momentul. Sper să reușesc să completez lotul în continuare cu juniori din zona noastră a Moldovei și chiar din Piatra Neamț și să putem să reușim să ne prezentăm în campionatul viitor în condiții mai bune. Reputatul tehnician Petreanu renunță la ideea de a readuce handbalul feminin din Piatra Neamț pe prima scenă, în condițiile în care mai multe sportive de valoare au anunțat că vor să se întoarcă acasă. Sunt și sportivi de valoare care au plecat de la noi, care și-au manifestat dorința să vină acasă, în măsura în care vom avea sprijinul oficialităților locale, nu atât la bani, cât să găsim niște joburi, niște servicii care să le permită să-și ducă activitatea după școala care au terminat-o, mergând chiar la servici. Și obiectivul ar putea fi mai îndrăzneț. O promovare în Liga Națională ar însemna aducerea în sala polivalentă, care este de o deosebită realizare pentru orașul Piatra Neamț. O aducere în sala polivalentă a CSM București și a CSM Baia Mare, vă dați seama, cred că ar fi neîncăpătoare. Înainte de ultimul meci de campionat, fetele de la HCF Piatra Neamț ocupă poziția 6-a în clasamentul seriei 1 cu 27 de puncte.